Povești din folclorul ciucheș. 7 dintr-o lovitură. A fost odată ca în povești, că de n-ar fi, nu s-ar mai povesti, un țăran pe nume Feri, căruia îi plăcea să bea. Și după o zi de trudă la muncile câmpului, s-a întâlnit cu prietenii lui la un pahar de vorbă. Unul vinea de la casă, altul de la sapă, unul de la stână, care de unde au apucat. Timpul trecea, vorba curgea, iar cei 7 prieteni nu se mai puteau opri din beut. Feria nostru a început cu o bere, 2 și până nu a terminat-o pe a 7-a, nu s-a lăsat. Tovarășii lui, văzându-l cât e de mort, au început să râdă de el. Uite și pe ăsta cum a ajuns, bețivul satului. Pune-i semnul la cap să știe lumea cine e. Nici brișcare, asta se trage pe dreapta. După ceva timp, trecând pe alături, îl zărește un drac. Apropiindu-se și citind semnul, îi cheamă și pe ceilalți draci, care, cuprinși fiind de curiozitate, decid să-l provoace pe așa zisul campion. Vai, și câtă nedumerire pe Ferii al nostru, când se trezi într-un loc necunoscut, privi într-o parte, privi în cealaltă și văzu un drac, care îl cheamă să-și testeze norocul. Țăranul, venind cu experiența din cârciume, câștigă ușor împotriva dracului, care nervos îl trimite la proba următoare. Trecând printr-o pădure necunoscută, îi iese în cale al 2-lea diavol și îi spune: Hai, campionule, relaxează-te, bea, mănâncă, alegeți o fată, distrează-te. Dar Feri, fiind mahmur, refuză toate ispitele și este îndrumat spre următoarea provocare. Odată ajuns, îl întâmpină un demon inteligent cu un test al memoriei. Feri trebuia să-și aducă aminte ce băuse alături de tovarășii lui. Floare la ureche pentru un alcoolist ca el, totuși. Gustul berii favorite nu se uită niciodată. Și cu asta ajunge la testul suprem. Erau doar ei, față în față, Feri și dracul suprem. Văzându-și frații eșuând, a hotărât să-l doboare însuși el pe țăran. Pumnii zburau, dinții cădeau, dar Feri, țăranul, învățat cu greul de când cărabuște înfurați, înfășcă dita-i bota și crapă capul demonului. Brusc se trezi, dându-și seama că totul fusese doar în mintea lui.